Astăzi o să jucăm Euro Truck Simulator 2. Să începem. Haide. Așa. Unde a rămas? F5. Așa. Dăm pe E. Metăm în spate. Să punem ștergătoarele pe P. Punem farurile pe fază scurtă. Așa. Abia se vede. Uitați. Așa puțin. Se dă doar o dată pe L, a doua oară e pe fază scurtă. Dați de două ori, ca să dați fază lungă, dați pe K. Așa. Semnalizatoarele, nu știu ce sunt astea. Paranteze pătrate. Așa. Da. Virgula este încetinire, parc. Nu. Pornire retarder, ceva genul. Și două puncte este încetinire retarder. Așa. Hai mă. Gata. Așa trebuie să rogi un pic de el ca să... Da. Ori am lag, ori mi se pare. Eu am făcut cursa asta mai devreme. Și am vrut să vă arăt și vouă când am ajuns pe la sfârșit. M-am gândit și eu ca prost. Dar ce să facem? Este un joc super, mie îmi place. L-am luat ieri. Și na, trebuie să mă joc și eu. Nu să stau ca prost. Counter-ul, serverul ăla e umplut de hackeri. N-avem ce face. Lumea asta nu mai e cu hackeri. Hai, nu pot să merg mai repede. Da, space pentru, nu știu, pentru când stați la semafor și se aprindă farurile din spate. Nu faruri. Ce-o fi? Da. Că parcă era pentru pilotul automat. Haide mă, treci. Așa. Mergem în dreapta. De ce țineam aprinse semnalizare dreapta? Nu știu. Mamă, cu 83 în curbă. Bun. Și nu s-a răsturnat. Chiar îmi zice mai puțin, dar eu nu vreau mai puțin. Mă, tu numai după mine stai. Mergi mai repede. Așa, stânga. Aproape am ajuns, mai este puțin, mai sunt 4 km, în 4 km nu mai durează mult. Este într-un oraș, noi suntem cum ar fi în mijlocul orașului. Dacă mai vreți, mai fac. Dar cu ce? Îmi spuneți voi acolo. Da. Eu m-am plictisit, nu mai știu ce să fac.
Minecraft-ul nu mai place, nici nu mai merg serverele, unele care îmi plăceau mie. Să pornim. M-am uitat că trebuie să iau în stânga și bine că mi-a lăsat prioritate. Ori am lag, ori mi se pare. Să vedem. Și când ajungeți aici, dați pe Enter și ați trecut, practic. Vă mulțumesc, abonați-vă la mine dacă v-a plăcut.